Să-i dai drumul. Păi da, i-am dat, i-am dat. Bănzica. Aia e ultima, nu? Da. 10 a făcut. Asta eu păstrez fete și le dau la care brânză mult. Că la urmă ele pozează și pe toate când le fac. Cărit câte mai rămâne, că doar noi ne apucăm de mâncat acum. Dar nu sunt de mâncare Deci până... una este gata. Mhm. Acum ai tot farmecul. Tata!